Hei, te ajut? Poftim. Mersi. Ce am zis? Hei, plecă de acolo, urât-o! Băi, dar legoasă mai ești. Bă, nu ești legoasă, ești mai urâtă ca ea. Ești mai urât ca noaptea, ești al meu. Ce-a pățit aia? Ce proastă e aia. Hei, urâtule, să mergem. Bine, dar nu mai țipa. Ce-mi place, este bine așa îmbrăcată. Știu, și ție. Hei, uite-le pe pițipancele alea, hai după ele. Eu nu mă duc. Eu mă duc după alea. Hei, urâtule. Hei, frumoasă. Hei! Ești mai frumoasă ca noaptea. Bine, dau mâna cu tine. Ce vrei, țigancă? Pleacă! Ești mai urâtă ca noaptea, fă! Ești urâtă! Pleacă! Să nu te mai prind că faci așa, da? Eu plec! Nu te mai prind. Da, mă despar de tine. Ești mai urât decât noaptea, fată. Dă-mi cer nume. Poftim. Ce e asta? E ceva. Hei, urâtă, ce faci? Mateo, stai! Te ajut!